Am revenit pentru că trebuia să, nu știu, mi s-a închis din greșeală. Mai facem o dată sau de 2 ori unghia și după am terminat pentru că eu mi sunt fierbântă foarte tare telefonul și nu vreau să explodeze. Asta e tot ce vreau pe bune. Dar e fain. Știți, când vă uitați, e fain să dați așa. Hiap, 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 hiap. Hiap, hiap. Să țineți minte, când aveți unghii din astea, să vă apucați de jos, nu de sus, pentru că așa va fi mai dureros. Dacă nu vreți, vă puteți duce la salon dacă nu prea mă cam credeți. Sau unul de aia, dar în fine. Hiap, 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 hop. Hiap, hop, hiap, hop. Hiap, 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 hop. Hiap, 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 hop. Acum am inventat-o. Când aveam bluzița la desena sau la dovleac. Mai am o unghie. Oh my god, ce fain este astea de toamnă. Mereu mi-am dorit așa decor frumos pe unghii. Adică știți, de când mi-a promis mama că o să mergem. De când eram noi în online. Dar tot nu. Și cu atât a fost cu acest videoclip. Cu voi a fost Antonia și ne revedem în videoul următor. Pa!